Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Este o nouă săptămână. Tema unde am ajuns. Și femeia va rămâne însărcinată și va naște un fiu. Cuvântul ăsta se facă trup. Pentru mine, îmi dau seama că împarte copiii lui Dumnezeu în două categorii. Și anume, între cei care cred că a fi spiritual sau scopul vieții spiritual este că noi într-o zi să dispare, cum să zic, când cineva dispare, da? Să disparem, nu, cum se zice asta? În fine, să ne pierdem în invizibilul, ca să zic așa. Da? Și cei care cred că scopul demersului spiritual nu este că vizibilul să se ducă în invizibil, dar este că invizibilul să apare tangibil în vizibil. Sunt două abordări complet diferite. Și m-am dat seama că pot deosebi chiar baza unor învățături pe testul acesta. Ce promovează de fapt învățătura asta? Că noi trebuie să, ce e vizibil, să mergem în invizibil. Asta e scopul vieții spirituale. Sau ca invizibilul să se manifeste intangibil. Și am văzut că majoritatea sunt în prima categorie, unde am fost și eu. Dar apoi am realizat, când mă uit la Scriptură, planul lui Dumnezeu este cuvântul să se facă trup. Și am ajuns la un punct unde vroiam să abordez mai adânc acest subiect. Dar mă dau seama că mă duc la niște subiecte tare sensibile, care cred că nu ar fi înțelept pentru mine să le împărtășesc fără să am un feedback direct de la audiență, cum ar fi întrebări directe. Așa că o să oprim aici această temă, dar o vom continua la Weekend de Foc. Și chiar azi dimineața aș vrea să te anunț care este data următorului Weekend de Foc și apoi o să probabil la sfârșitul săptămânii sau săptămâna cealaltă vom da și afișul și apoi înscrierile. Dar o să fie tema următorului Weekend de Foc. Așa că te invit să vii, să participi, să mergem la lucruri mai adânci și acolo să fie, nici acolo nu o să fie ușor, dar cel puțin veți fi acolo și vom putea împreună să punem întrebări, să vedem ce zice Scriptura și lucrurile să fie lămurite. Dar am încercat să-ți arăt că și nu am terminat, continuăm la Weekend de Foc, că modul cum abordez această temă va determina cum vei trăi viața ta de copil al lui Dumnezeu pe pământ. Dar îți pot garanta că cei care au înțeles că scopul și când mergem în eschatologie, o să vezi că scopul este manifestarea invizibilului invizibil, nu invers.
Și cei care au înțeles asta, totdeauna au mai mult impact în călătoria lor pe pământ decât cei care gândesc că scopul este grabnic să te duci în cer. Da, te lasă să te gândești. Apropo, hai să-ți dau deja data următorului weekend de foc cu ajutorul lui Dumnezeu, dacă vom trăi până atunci și vom putea, planuim să avem primul weekend de foc anul acesta unde ești? În aprilie. Deci, VDF4, weekend de foc numărul 4, între 19 și 21. Da? Aprilie. 19-21 aprilie, pentru cei care sunteți noi în grupul de proteine, este un weekend de foc, este un weekend de post, unde devine până duminică suntem în post și în rugăciune și în cuvânt și așa mai departe. Cred că anul ăsta o să fie diferit. De fapt, fiecare a fost diferit. Așa că te invit când se deschid înscrierile să te înscrii și să continuăm mai adânc această temă la weekend de foc. Modul cum lucrează Dumnezeu, când înțelegem acest mod, ne este mai simplu să avem acces la ce Dumnezeu are pentru noi. Când modul nostru de înțelege e complet opus, atunci e garantia că mult timp o să fim în confuzie, mult timp o să așteptăm, nu o să primim, pentru că nu știm cum lucrează Dumnezeu. Deci convingerile, ce gândim, contează foarte mult. De cel care zice, păi nu contează, nu e adevărat. Contează mult. Ce crezi, convingerile adânc, modul cum gândești, contează foarte mult când te apropii de Dumnezeu. Va determina ce vei experimenta sau nu, va determina ceea ce vei avea acces sau nu. Asta fiind spuse, o să ne întoarcem la omul care îl studiem, adică la Samson. Este un personaj, e un erou al credinței, o să repet din nou asta. Știu că sunt multe păreri negative despre el, dar Biblia îl pune în capitolul Evrei 11, deci există un motiv pentru care este acolo. Chiar dacă viața lui a avut niște momente, să zic, nu neapărat strălucite, dar este acolo. Și de fapt asta este și un mesaj pentru fiecare dintre noi, care dacă suntem onești cu noi înșine și nu ne uităm doar la paiul din ochiul lui, vecinului sau fratele nostru, ne uităm la noi înșine, ne dăm seama că și noi avem zone din viața noastră care nu au fost neapărat strălucite. Și totuși îl vedem pe Samson în capitolul 11, 10 a cartei Evreilor, un erou al credinței. Este o încurajare pentru fiecare dintre noi. Dincolo de trecutul nostru, dincolo de zone întunecate din viața noastră, în Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, e posibil că și noi să fim introduși în capitolul
vrei 11. Capitolul respectiv nu s-a terminat. Se mai adaugă eroi credință acolo, se mai adaugă. Dar update-ul, știi, noua listă trebuie să mergi în cer ca să o vezi. Dar putem și noi. Și asta este extraordinar cu Dumnezeu. Mă opresc aici azi dimineață. Deci nu uita, 19, 21 aprilie, Paștul lui Dumnezeu, dacă mai trăim, dacă mai suntem pe pământ, următorul weekend de foc. Și ți-am și zis care va fi tema. Dumnezeu să te binecuvinteze.